La mayor parte de los habitantes del planeta se declaran creyentes. Esto debería provocar un diálogo entre las religiones. No debemos dejar de orar por él y colaborar con quienes piensan distinto. Confío en Buda. Creo en Dios. Creo en Jesucristo. Creo en Dios, Alá. Muchos piensan distinto, sienten distinto, buscan a Dios o encuentran a Dios de diversa manera. En esta multitud, en este abanico de religiones, hay una sola certeza que tenemos para todos. Todos somos hijos de Dios. Creo en el amor. Creo en el amor. Creo en el amor. Creo en el amor. Confío en vos para difundir mi petición de este mes. Que el diálogo sincero entre hombres y mujeres de diversas religiones conlleve frutos de paz y justicia. Confío en tu oración. Vin pe pământul vostru ca pelerin al păcii, al fraternității și al înțelegerii în sânul națiunilor, între popoare și între discipolii lui Hristos. Cu aceste cuvinte se adresa Papa Ioan Paul al II-lea românilor la sosirea sa în București, la 7 mai 1999, în prima vizită a unui suveran pontif într-o țară unde creștinii sunt în majoritate ortodoxi. În urmă cu mai mult de un sfert de veac, la invitația fericitului întrupomenire Patriarh Teoctist, între 7 și 9 mai ne vizita țara păstorul Bisericii Romano-Catolice. Această vizită ecumenică a avut o încărcătură spirituală deosebită, întâlnirea celor doi întâi stătători fiind un moment de referință pentru sfârșitul veacului al XX-lea. Pe tot parcursul șederii, delegația de la Vatican a avut întâlniri cu autoritățile statului român la cel mai înalt nivel, dar și cu reprezentanții ai cultelor și ai corpului diplomatic. Cel mai important moment a avut loc în ultima zi a vizitei, duminică 9 mai 1999, atunci când Patriarhul Teoctist a săvârșit Sfânta Liturghie pe un podium amenajat în Piața Unirii, în prezența suveranului pontif și a numeroșilor credincioși. În mod simbolic, sanctitatea sa a primit în dar un potir de aur lucrat în atelierele Patriarhiei Române, precum și o icoană a Sfântului Apostol Andrei, cel întâi chemat ocrotitorul României și frate al Sfântului Apostol Petru. În după-amiaza aceleiași zile, în semn de frățietate, Patriarhul Teoctist a fost prezent la o slujbă oficiată de Papa Ioan Paul al II-lea pentru credincioșii romano-catolici și greco-catolici în Parcul Izvor. Ecourile acestei vizite ecumenice s-au păstrat mult timp, Papa Ioan Paul al II-lea dovedindu-se un bun cunoscător al realităților românești, dar și al spiritualității Bisericii Ortodoxe Române. De aceea, evenimentul a fost întregit 3 ani mai târziu de vizita de răspuns a Patriarhului Teoctist la Vatican, care a avut loc între 7 și 14 octombrie 2002. De-abia după 2 decenii de la momentul istoric petrecut la București, un alt conducător al Bisericii Romano-Catolice, Papa Francisc, a venit în România. Vizita s-a desfășurat între 31 mai și 2 iunie 1999 și a cuprins în program întâlnirea cu Preafericitul Părinte Patriarh Daniel, precum și vizitarea viitoarei catedrale a Mântuirii Neamului. Ortodoxia noastră latină e o mare bogăție pentru întreaga Biserică a Răsăritului. Pentru unii e o curiozitate,
Pentru noi este o realitate extraordinar de frumoasă, care ne face unici, dar și participanți la concertul universal. Ascoltiamo ora le parole di Papa Francesco. Cari fratelli e sorelle, sono felice di trovarmi oggi con voi in questo Tempio Maggiore. Ringrazio per le loro cortesi parole il dottor Di Segni, la dottoressa Durighello e l'avvocato Gategne. E ringrazio voi tutti per la calorosa accoglienza. Todar Rabbah. Nella prima visita a questa sinagoga come Vescovo di Roma, desidero esprimere a voi, estendendolo a tutte le comunità ebraiche, il saluto fraterno di pace di questa Chiesa e dell'intera Chiesa cattolica. Le nostre relazioni mi stanno molto a cuore. Già a Buenos Aires ero solito andare nelle sinagoghe e incontrare le comunità là riunite, seguire da vicino le feste e le commemorazioni ebraiche e rendere grazie al Signore che ci dona la vita e che ci accompagna nel cammino della storia. Nel corso del tempo si è creato un legame spirituale che ha favorito la nascita di autentici rapporti di amicizia e anche ispirato un impegno comune. Nel dialogo interreligioso è fondamentale che ci incontriamo come fratelli e sorelle davanti al nostro Creatore e a Lui rendiamo lode, che ci rispettiamo e apprezziamo a vicenda e cerchiamo di collaborare. E nel dialogo ebraico-cristiano c'è un legame unico e peculiare, in virtù delle radici ebraiche del cristianesimo. Ebrei e cristiani devono dunque sentirsi fratelli. Uniti dallo stesso Dio e da un ricco patrimonio spirituale comune sul quale basarsi e continuare a costruire il futuro. Con questa mia visita seguo le orme dei miei predecessori. Papa Giovanni Paolo II venne qui 30 anni fa, il 13 aprile 1986, e Papa Benedetto XVI è stato tra voi 6 anni or sono. Giovanni Paolo II in quella occasione coniò la bella espressione fratelli maggiori. Infatti voi siete i nostri fratelli e le nostre sorelle maggiori nella fede. Tutti quanti apparteniamo ad un'unica famiglia, la famiglia di Dio, il quale ci accompagna e ci protegge come suo popolo. Insieme come ebrei e come cattolici siamo chiamati ad assumerci
le nostre responsabilità per questa città, apportando il nostro contributo, anzitutto spirituale, e favorendo la risoluzione dei diversi problemi attuali. Mi auguro che crescano sempre più la vicinanza, la reciproca conoscenza e la stima tra le nostre due comunità di fede. Per questo è significativo che io sia venuto tra voi proprio oggi, 17 gennaio, quando la Conferenza Episcopale Italiana celebra la giornata del dialogo tra cattolici ed ebrei. Abbiamo poco commemorato il 50° anniversario della dichiarazione Nostra Aetate del Concilio Vaticano II, che ha reso possibile il dialogo sistematico tra la Chiesa Cattolica e l'ebraismo. Il 28 ottobre scorso in Piazza San Pietro ho potuto salutare anche un gran numero di rappresentanti ebraici e mi sono così espresso. Una speciale gratitudine a Dio merita la vera e propria trasformazione che ha avuto in questi 50 anni il rapporto tra cristiani ed ebrei. Indifferenza e opposizione si sono mutate in collaborazione e benevolenza. Da nemici ed estranei siamo diventati amici e fratelli. We don't believe in your Messiah because it made to us too much troubles. Rabbi Arthur Schneier, beloved friend, Your Excellencies, ambassadors and representatives of the world's nations, distinguished leaders of the Jewish community and other faith communities, beloved children, Shalom. It is indeed a real joy for us to be afforded the opportunity to visit this blessed Park East Synagogue in the heart of this extraordinary city. We are familiar with your spiritual leaders. We are acquainted with your religious and social programs, and we admire your diverse educational initiatives for the formation of your faithful. More particularly, however, we are aware of the extraordinary work for religious freedom by Rabbi Schneier through the Appeal of Conscience Foundation, for which our dear friend has deservedly received the Patriarch Athenagoras Human Rights Award of the Greek Orthodox Archdiocese in America from the hands of our beloved Exarch Archbishop Demetrios. Yet our visit here is more than simply a formality. It transcends a mere courteous visit of a Christian leader to a Jewish leader. Even as the successor of St. Peter, our brother, His Holiness Pope Benedict XVI, visited here last year, we also come, the successor of Peter's earthly brother, the first called Apostle St. Andrew, inspired by our fervent conviction that the most urgent task that lies before all faith communities is our global cooperation for the promotion of greater tolerance and understanding among the peoples, races, and religions of our planet. This is why accompanying us today is His Eminence Metropolitan Emmanuel of France, who facilitates and chairs the international academic consultations between Orthodox Christianity and Judaism, initiated by the Ecumenical Patriarchate since the mid-1970s. We are pleased that the 7th academic consultation between Judaism and Orthodoxy will convene 2 weeks hence in Athens, Greece.
The title of the consultation, The World in Crisis, Ethical Challenges and Religious Perspectives, is indeed timely, given the ecological, social, financial, and political upheavals in our world today. We personally had attended a previous academic conference in Thessaloniki between Christian Orthodox and Jews. And we visited then the monument of the Holocaust in the city. There is no doubt in our mind that interfaith dialogue is a responsibility and obligation for all religious leaders of our time. For not only do we have common ground that unites us, such as the sacred scriptures that we cherish, as well as the patriarchs and prophets that we venerate, but we also have common issues that we face in our world. Foremost among these crucial issues is the preservation of God's creation, the natural environment that we are commanded to till and keep, Genesis 2:15, as priestly stewards of the earth. As you are aware, we have just completed our 8th Ecological Symposium on the Mississippi River in New Orleans of our environmental initiatives. We recognize the importance of working together with other disciplines, such as scientists and policymakers, as well as other confessions and religions. For the environment surely transcends doctrinal boundaries. It is something for which we are collectively responsible. It is something that we can only address together and not in isolation. And faith communities in the United States have an increased responsibility and obligation to educate their faithful about the grave impact of first world nations on the planet's capacity for survival. We owe it as Jews and Christians to our common heritage, to imitate our forefather Abraham, who received the unexpected visit of the 3 strangers under the shade of the oak trees in Mamre, described in Genesis 18. First of all, I express my joy, my satisfaction, my gratitude for being here in Geneva and celebrating with all of you the 70th anniversary of the World Council of Churches, of which the Ecumenical Patriarchate, as you know, has been one of the founding members. So representing as the Ecumenical Patriarch this ancient church of the East, I am very happy to participate and even to deliver the sermon of today. Of course, we are optimistic for the future because we want each other, we love each other, we have decided to work all together. I repeatedly said ensemble in my speech because nobody can live today in isolation. Isolation is desolation. So we work together, not only Orthodox Christians, but Christians of the East and the West have to go on together. The Ecumenical Patriarchate will continue its efforts to strengthen inter-Orthodox unity in spite of the problems which arise from time to time. And the decisions of unanimous decisions of the Holy and Great Council of Crete give us hopes and strengthens our decision to proceed towards full unity among our churches. I mean, the ecumenical vision is a part of our activities and our present and future. So thank you for giving me this opportunity to express and to underline this willingness of ours to continue
as a member of the World Council of Churches, as a pioneer of the ecumenical movement of today, since the very beginning. I mentioned in my sermon my predecessors, Joachim III and Athenagoras, who pushed on this way the ecumenical movement, and be sure that we shall continue together with you. Thank you very much. Voglio assicurare a ciascuno di voi che per giungere alla meta sospirata della piena unità, la Chiesa Cattolica non intende imporre alcuna esigenza, se non quella della professione della fede comune, e che siamo pronti a cercare insieme, alla luce dell'insegnamento delle Scritture e dell'esperienza del primo millennio, le modalità con le quali garantire la necessaria unità della Chiesa nelle attuali circostanze. L'unica cosa che la Chiesa Cattolica desidera e che io ricerco come Vescovo di Roma, la Chiesa che presede nella carità, è la comunione con le Chiese ortodosse. Con queste forti parole pronunciate al termine della Divina Liturgia celebrata dal Patriarca Ecumenico Bartolomeo I a Istanbul, Papa Francesco ha voluto compiere un nuovo passo nel cammino verso l'unità tra la Chiesa Cattolica e le Chiese ortodosse. Nel giorno della festa di Sant'Andrea Apostolo, primo dei chiamati da Gesù, fratello di San Pietro e fondatore della Chiesa di Costantinopoli, il Papa ha recitato il Padre Nostro in latino durante la Divina Liturgia e nel suo discorso ha ricordato il decreto conciliare Unitatis Redintegratio, promulgato proprio 50 anni fa. In quel documento la Chiesa Cattolica riconosce che le Chiese ortodosse hanno veri sacramenti e soprattutto il sacerdozio e l'Eucaristia, e l'importanza di conservare e sostenere il loro ricchissimo patrimonio, non solo per quello che riguarda le tradizioni liturgiche e spirituali, ma anche le discipline canoniche che regolano la vita di tali Chiese. Papa Francesco ha poi sottolineato che questi incontri tra persone, questi scambi di abbracci di pace, sono dimensioni essenziali del cammino verso la piena comunione e precedono e accompagnano il dialogo teologico. Prima di lui Bartolomeo I nel suo discorso aveva chiamato Francesco araldo dell'amore, della pace e della riconciliazione, capace di offrire ai fratelli ortodossi la speranza che l'avvicinamento tra le due chiese continuerà, riconoscendo nel corpo della Chiesa un primato di amore, di onore e servizio nel quadro della sinodalità. Quindi il Patriarca aveva ricordato che l'unità tra i cristiani si attua purtroppo in alcune regioni attraverso il martirio. Alla conclusione della liturgia, Bartolomeo e Francesco si sono affacciati dal balcone del Palazzo Patriarcale impartendo la benedizione e abbracciandosi. Quindi hanno raggiunto la sala del trono per la lettura e la firma della dichiarazione congiunta. Nel testo si sottolinea che esiste anche un ecumenismo della sofferenza, ma alla situazione dei cristiani e di chi soffre in Medio Oriente, oltre alla preghiera, richiede una risposta appropriata da parte della comunità internazionale. Resta fondamentale la prosecuzione del dialogo teologico promosso dalla Commissione Mista Internazionale, istituita esattamente 35 anni fa, e la promozione di un dialogo costruttivo con l'Islam. Sediul One World Religion, sau sediul unei religii mondiale, va fi inaugurat în anul 2022. Sediul se va numi Casa Familiei Avramice sau Abrahamic Family House și este construit pe o insulă din orașul Abu Dhabi din Emiratele Arabe Unite. Sediul se face în colaborare cu Papa Francisc și liderul musulman sunit Sheikul Ahmed Al-Tayeb, după ce ambii au semnat un legământ de pace global numit Documentul Fraternității Umane pentru Pace Mondială. Documentul semnat de Papa Francisc și marele imam Al-Azhar Ahmed Al-Tayeb a fost pregătit cu multă reflexie și rugăciune, a spus Papa. Un singur mare pericol în acest moment, a continuat el, este distrugerea, războiul, ura dintre noi. Dacă noi credincioși nu suntem în stare să strângem mâinile, să ne îmbrățișăm, să ne sărutăm și să ne rugăm, credința noastră va fi învinsă. Papa a explicat că documentul se naște din credința în Dumnezeu, care este Tatăl tuturor și Tatăl păcii. Acesta condamnă orice distrugere, orice terorism, de la primul terorism din istorie, cel al lui Cain.
Scopul declarat al Casei Familiei Avramice este de a aduce înțelegere și toleranță printre credințe, astfel creștinii, musulmanii, evrei să poată să găsească o cale către fraternitatea mondială a religiilor. Sediul religiei mondiale va avea 3 clădiri, o moschee, o biserică și o sinagogă. Astfel, cele 3 mari religii ale lumii vor să fie aduse în coexistență armonioasă interconfesională. Numele acestei uniuni, care se vehiculează deja, este acela de Crislam, o combinație de nume a marilor religii. Pe lângă cele 3 lăcașuri de cult, situl include un centru cultural care își propune să strângă oameni din cadrul unei comunități care prețuiește valorile, respectul reciproc și trăirea în pace, în timp ce caracterul unic al fiecărei credințe este păstrat. Casa familiei avramice simbolizează coexistența armonioasă interconfesională și păstrează caracterul unic al fiecărei religii, a spus Mohamed Khalifa al-Mubarak, președintele Departamentului Culturii din Abu Dhabi. Deși totul este așezat sub emblema toleranței, bisericii nu îi se permite să aibă o cruce pe clădire ca metodă de identificare, deoarece este ilegal să se afișeze o cruce creștină pe o clădire din Emiratele Arabe Unite. De asemenea, învățarea că Iisus este singurul Dumnezeu este considerată a fi un act de insultare a lui Allah sau a profetului Mohamed, iar infractorii pot fi condamnați la închisoare. Evident că se ridică multe întrebări legate de această fraternitate a religiilor, dar proiectul este solid, iar clericii sunt foarte încrezători. În același timp, din punct de vedere al profețiilor biblice, mulți creștini au descoperit că Scripturile au prezis această unire care, deși sună pacifist, ea este o cale care pregătește lucrarea Antichristului. Dacă de sute și chiar mii de ani Biblia spune că în vremea sfârșitului aceste lucruri se vor întâmpla, astăzi noi trăim împlinirea unei mari profeții. Se numește Vulcana Băi. Este undeva în Arhiepiscopia Târgoviște, ca să vedeți că ne apropiem de sfârșit și se propovăduiește acest ecumenism la nivel foarte înalt. Deci aici este curtea mănăstirii Sfântul Ioan Botezătorul, tăierea capului Sfântul Ioan Botezătorul. Acolo este Sfânta Mănăstirii, deci acolo gheazmătarul, biserica principală. Și aici, sau undeva în dreapta, avem sinagoga Satanii, ca să o vedeți și voi. Vizită în curtea mănăstirii. Deci, țineți minte, asta e făcută în curtea mănăstirii. Deci, noi suntem aici în curtea mănăstirii, acolo intrarea în mănăstirii. Și această sinagogă este în curtea mănăstirii, zidită. Undeva pe acolo la intrare scrie ecumenismul, religia viitorului. Așa. Acum vreau să vă mergem împreună, să vedem și curtea mănăstirii și vreau să vedeți că în stânga mănăstirii, tot în curte, este zidită o moschee de către acești anticriști care propovăduiesc venirea lui. Toată sinagoga. Vedeți? Acolo steaua lui David. În toată splendoarea ei. Asta este zidită în curtea mănăstirii Sfântul Ioan Botezătorul. Și hai să mergem sus, acolo în curtea mănăstirii, să vedem și sinagoga și moscheea la Draci, deci musulmani. Deci suntem în curtea mănăstirii. Și toate aceste lucruri, hai ca să mai vedeți odată sinagoga. Uitați acolo, în curtea mănăstirii, vedeți poarta acolo.
Aici se află biserica Aghiazmătarul și Chiririi. Și toate acestea s-a făcut cu încuviințarea și binecuvântarea necuratului arhiepiscop Nifon, păstorul spurcat care vinde oile lui Hristos la vrășmașii lui. Da, hai să vedeți. Vedeți? Curtea mănăstirii, în toată splendoarea ei. Așa. Acum hai să mergem să vedem și moscheea. Da? Moscheea e undeva acolo, în partea stângă. Cred că îi se vede turla. Așa. Dar vreau să mergem mai aproape să o vedeți. Deci, uitați moscheea. Este acolo. Cum o vedeți. Hai să vedem și spurcata semilună. Uitați-o. Să mă dau un pic mai așa să vedeți și... Ia uitați-o. Semiluna. Deci, aceea este o moschee zidită în interiorul mănăstirii Sfântul Ioan Botezătorul. Și cum zic acești spurcați, ecumenismul este religia viitorului. Al término de la audiencia, el Papa recibió a su beatitud Teoctis de Rumanía, que en 1999 fue el primer patriarca ortodoxo que invitó al Santo Padre a visitar su país. Pour remercier aujourd'hui prin pogorârea Sfântului Tău Duh, care sfințește toate și însuți iubitorule de oameni, Împărate, vino și acum și să nu merească pe jos. Acolo, Au pus acolo gestul de lucru. Platforma masă. Au pus acolo gestul de lucru. Credem într-unul Dumnezeu, Tatăl atotputernic, Făcătorul tuturor celor văzute și nevăzute,
Tatăl, adică din ființa Tatălui, Dumnezeu din Dumnezeu, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, cele din cer și cele de pe pământ. Credem în Cel care, pentru noi oamenii și pentru mântuirea noastră, s-a coborât din cer și s-a întrupat și s-a făcut om și a suferit și a înviat a treia zi. S-a suit la cer și vine ca să judece pe cei ce trăiesc și pe cei morți. Credem și în Duhul Sfânt. Amin. Instinct, pe când omul judecă. Sus de toate cu rugăciunea, a stărui din toată puterea, să rămâi fidel familiei cu care te-a binecuvântat cu Dumnezeu, O casă de rugăciune, așadar, o casă de adunare și o casă care primește bucuria comunității. Asta se întâmplă chiar în aceste clipe, pe finele transmisiunii noastre, de aici de la Sinagoga Mare a Iașului, în 3 ore de transmisiune la TVR Iași, în care am avut-o alături pe doamna profesor universitar dr. Odette Blumenfeld. O concluzie a dumneavoastră, stimată doamnă profesoară, acum la final, o concluzie adresată tuturor telespectatorilor care ne-au urmărit în această zi care va rămâne în istorie, acest 3 decembrie 2018. Concluzia mea este că, deși foarte puțin, am rămas cam 300, poate 300 și ceva de evrei în Iași. Comunitatea Suntem 3 episcopi, bisericile apostolice, împreună la rugăciune. Bisericile apostolice împreună la rugăciune. Și am început aici, la Oțelul Roșu, în Biserica Greco-Catolică. Vom continua mâine, la Bocșa Montan, în Biserica Ortodoxă, și voi mâine vom fi în Govândar, la Reșița, în Biserica frumoasă, generoasă, luminoasă, romano-catolică din Govândar. Și
noi am venit, iată, 3 ierarhi din secolul al XXII, ca să ne rugăm aici, într-o biserică apostolică din Oțelul Roșu. Mâine ne vom ruga într-o altă biserică, poi mâine într-o altă biserică. Sfințile voastre, haideți să fim aici împreună toți trei și să rostim cu toții rugăciunea domnească Tatăl nostru. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Binecuvântarea Domnului să fie peste noi toți, cu al Său har și cu a Sa iubire de oameni, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. O situație lumească, Marinela, dacă trăiești într-o țară unde nu este ortodoxie, se poate merge la biserici neortodoxe? Intri într-o biserică catolică pentru că e spațiu liturgic sau protestantă ce acolo, citești un paraclist la Maica Domnului, citești un acatist, citești o catismă din psaltirii, te reculegi, te gândești la Dumnezeu, ieși și pleci, ca să nu o faci în parc sau pe stradă sau să se uite lumea să zică, bă, cine e ăsta care se roagă în cu drumul. Sub forma asta. Nu te împărtășești, nu intri în comuniunea respectivului loc și cult, dar nu e un păcat că ai intrat în casa lui Dumnezeu și te rogi. Sensul locului noi îl sfințim prin voință, prin credință, prin inimă și prin suflet. Mă surprinde foarte, foarte plăcut deschiderea dumneavoastră. Cum... Nu, am fost criticat pentru treaba asta, că m-a întrebat cineva, dar am știut că mă întreabă tendențios. Părinte, ne putem ruga într-o moschee? Zic, da. Ia uite la el, păgânul și ateu. Îmi pare rău, eu am intrat din plăcere în moschea albastră lui Soliman Magnificu. Am văzut mormântul sultanei Hurem și a măritului sultan și m-am rugat un sfert de oră, că acolo se intra discurs, trebuia să intri cu grijă, să respecti niște reguli. Și m-am rugat în Doamne, dacă ai putere și îți este în putere, cândva fă-o și pe asta ortodoxă, că este loc de Dumnezeu în orice biserică. Deci nu m-am rugat acolo, Allah, nu știu ce, lasă-l, e cultul lui, dacă el intră la noi și respectă, e un gest de etică, dacă noi intrăm frumos politicos la ei și respectăm, e un gest de etică. Botezul, care e obligatoriu, indisolubil și unic, să mai găsește așa câte un zelos care repetă botezul, că nu a fost făcut prin afundare. să apucă el și la fundă pe el a botezat, crezând că formula Sfintei Treimi e formulă de chimie, nu e formulă dogmatică. Spune clar Scriptura, o credință, un domn și un botez. Poți fi botezat într-o lingură de apă.
Principala binecuvântare de la toate încăperile noastre, aceasta este o casă evreiască care vede bine o casă evreiască în care este trecut principiul de bază al Mesuzan. Binecuvântat ești Tu, Doamne, Dumnezeul nostru, Regele Universului, care ne-ai sfințit prin poruncile Tale și ne-ai poruncit să fixăm mezul. În continuare, vreau să invit pentru tăierea panglicii inaugurare pe domnul Silviu Wexler, președintele Federației Comunităților Evrei din România, pe domnul în față, la altar, la bima, pe domnul Marcel Ciolacu, președintele Camerei Deputaților, pe doamna Catherine Göring-Eckardt, vicepreședinte a Parlamentului Federal German, pe domnul Sergiu Nistor, consilier. Îl invit pe domnul Silviu Wexler, președintele Federației Comunităților Evreilor din România, să rostească mulțumea de bun venit. Foarte frumos făcut și un discurs mult mai lung. În buna tradiție, sărbătoarea acasă nu se potrivește cu cea din vârf, ca atare discursul din fericire a devenit inaugura o sinagogă. A fost un moment unic care a declanșat o poveste unică și astăzi sinagoga din cetate în care ne aflăm este o minune care surprinde prin fiecare trăire. Înțelegerea pentru ceea ce înseamnă viața de cult și particularități memorative Kadish și El Maleh Rahamim. El Maleh Rachamim שוכן במרומים המצווה מנוחה נכונה בבה על כנפי השכינה בבה ממעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע ומסווים את כל הנשמות של קורבנות הפוגרום שבעיר בוקרבס ושנהרגו בו על קידוש השם ואת כל הנשמות של 6 מיליון נביאי הייחודים קורבנות השם שנחרגו בו, שנטבחו בו, שנשרפו בו, ושנחנקו בו, על קידוש השם. מדמי המרצחים הגרמנים הם בעוזריכם משוער רחמים. בגן עדן ומנוחה טובה בבורש אנו מתפללים לשלוי נשמותיכם
Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut ea nu făcut, cel de o ființă în Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponț Pilat, a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și și-a arătat dreapta Tatălui și iarăși va să vină în slavă, să judece vii și morții, a cărei împărăție nu va avea sfârșit. Și într-un Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care din Tatăl cu cele, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul, este minunat și stăvit, care a trăit din noroși, într-una sfântă, sonomnicească și apostolească biserică, mărturisesc cu botez spre păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. الوصية ويا من عزيز
Yom